Bine v-am regăsit la un nou episod de Car Parking. Astăzi o să văd este secrete și este bug-ul din acest joc. O să văd bug-urile din acest joc și toate lucrurile astea. Cum ar fi primul bug este eu mă duc pe un easter egg de e aici. Vedeți, în 2017 am uitat unul din ăsta. Nu mai știu cum să zice. Așa e legat de ceva de jocul ăsta. Vă uitați pe aici. Atenție, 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 până pe aici. Parcă erau... Aici parcă era. Da, uite. E cum copil, da? Și vă uitați mai bine. Sunt și mașini aici, da? E vă uitați mai bine. Acum să trec la următorul easter egg. Easter egg este tocmai în îmbarcare subterană. Trebuie să-i fiți. O să râjesc că să pe mașina asta. Vrei să mașina asta foarte bună pentru acesta. Vedeți? Stați să fie chiude să-mi fac mașina cu invers. Hai, dacă am poziție așa, dacă poate așa vezi. Uitați, eu merg în partea asta. Uitați ce o să se bage în locul ăsta, ce lucruri. Uite, deja nu o să se bage și nu vreau că se bage în aceste lucruri. Din aceste lucruri era din loc. Nu trebuie să bage, nu trebuie lucruri să bage. Joc aceste efecte. Acum, fraților, chiar nu știu cum se zice. Fraților, îți dau pauză și o să revin. Frate, mă am de aici și gata. Nu, frate, îl vin după aia. Fraților, am ieșit să ies de acolo în sfârșit. Fraților, acum o să vă arăt încă un bug de acest joc. Îi vă duceți de unde zic eu. O să vă zic că să nu mai uitați. Uitați, acest lucru este acesta. Apoi mergeți pe aici, pe unde vă arăt eu. Mergeți aici, pe aici, pe sub ăsta. Bine, să vorbiți niciodată și nu puteți să puteți mașina. Poate. Nu mai pot să te controlez. Ăsta e bug acesta. Trebuie să folosiți pentru să vă ascundeți cu jucătura responsivă pe Car Parking.
Uite, următorul bug este acesta, e foarte interesant. Acest bug. E chiar smecher acest bug. Trebuie să folosiți și voi pentru că asta tot vă zic încă o dată. Vreau să spun ceva. Trebuie să folosiți și voi. E chiar smecher. Voi vreți să urcați înapoi sus. Uitați. Vreți să coboți jos. Uitați și voi faceți această chestie. Știți, uitați. Eu am puțin mai față, uitați. Eu dau să zic pe modul acesta, da? Uitați, stai un pic, fraților. Nu știu. Vedeți, fraților, mă văd, aveți? Ce bucurine, ce aici? E pe buton direct. Motelul este sunt aceste lucruri. Voi vă duceți aici. Cum vedeți voi, e o foaie. Asta dă dă la cuvântul, cum vezi că e în arabă, așa cum vedeți voi aici. Așa. Cum vedeți voi, aici se faceți, dați și puteți zice ceva despre un câine în serie. Voi nu știați asta. Uite, aici am încă o foaie. Mai era una pe aici. Parcă mai era una pe aici, da. Nu știu, da. Da. Și parcă mai era una prima pagina, da, vedeți? Asta este sau se face o mașină nouă, se face o mașină nouă, mașina aia o să fie cea mai legendară mașină din joc. Așa să la momentul actual. Acum am să vă arăt încă unul. Așa, o să zic cum vreau. De nu știați acest lucru. Bă, n-ai ce rapid acest M4 e rapid. Acest M4 pe foarte rapid. Uitați. Eu mă duc la aceste case. Uitați, vedeți, este o vine asta cu o fată fantomă. Eu mă duc și la casa asta este vecin, știu pe ei. Uite, iar o fantomă. Eu mă duc la... Trebuie să mă uit și aici. Să văd și la casa asta. Da, uite, vedeți? Și aici sunt toate casele sunt fantomă, adică să e un oraș fantomă, dar casa asta, dar vila asta nu ai fantome, Doamne ajută, nu ai fantome. Bă, poate o să bagi ceva cu fantome, să facem ceva, să jucăm ceva de genul. Asta a fost și episodul de car parking, am vrut să vă arăt așa ce easter egg-uri, ce bug-uri sunt în acest joc. Vreau să vă arăt. Totuși, ne vedem data viitoare. Ciao.